vă mai zic una și gata. Da. Ea se intitulează Pruțu și Gheoala. E limba spargă și începe cam așa. Într-o societate puțurează un fruț atiripat, ce-i drept ca trombulat. Da, trombulaia Gheoala încătrează, că o filci de colo din corda. Ce piții patroame de trălâncită, piții patroul meu descopăr și florogoșina, ține mie biju să mi-l plagă. Da, fruțul se zrupăci pe Gheoală și fruci vreo două pete vrea. Florogoșina ta e zrupăcită și cu zbibeaua mea ce o să ține să fac? Mă te ținează-ți-o după spârlingă sau să ținești că țin cască o pârlaie. Moral. Mătăținindu-te de troncoscoază, mătăținești să fii ca trompăcit. Așa cum trebuie să fii de scață, iar Gheoala cu zbibele s-a zmocit. Deci, intitulează sinteza poeziei române. Plecat am nouă din Vaslui și cu Manole 10 care și întrece. Unui moldovean, unui ungurean și altul lor duce John într-o ureche care fluieră și cântă. Mama a dus în sat cu dorul, azi e singur puișorul și-am închis ușa la tintă cu zăvorul. Să nu vină ursan pe toți ca zimbru cu pept groșilat, cu ochii mari albaștri ca puiul de gostat. Și ca să zică, trăiesc, cucuiesc, ușa mamei, descuiesc, că mama va aduce vouă ciocolată, lapte, ouă. În zadar aștept și sufă lângă lacul cel albastru, presărat cu flori de nufă, căci în bătălie soțiul iubit a plecat, pocnind din mișcă lângă voi, că trebuie să se culce, iar acum stă ascuns în scunda tavernă măhoretă, unde Baiazid, privind la dânsul, întreabă cu dispreț. Tu crezi că a fost o iubire adevărată? Tu crezi că a fost o scurtă nebunie? La care prințul, întorcându-se, îi zise, sunt pașă, neam de beduin și de la Babelman de vin, că se zonise de prinziare că în Irlanda e un dom mare și are oi mai multe mândră și cornute și cai învățat și câini mai bărbați, cum e dreanță ce-o cu ochii de faianță. Cățeluși cu părul crește de frezile încoace, gura nu-ți mai da, ce urea mai îți place. Du-te la o știre pentru țară mor și-ți va da nevasta un copil din flori. Zare ca un roi de fluturi albi, care vin, vin de întunecă pământul la robine în câmpii, ziua ninge, noaptea ninge, dimineața, vrem și s-a dus iubirea noastră, floare albastră, floare albastră, tot să mai trăiești o viață. Juriu încă n-a terminat, așa că v-a trebuit să mă suportați. Aprinde-mă! Mai recit câteva poezele. Da. Deci, toată lumea știe, păsărică albă în cioc, subțirică la mijloc, tragi cu pușca, nu ia foc, păsărică cu noroc. Spusă de mai multe personaje. Spusă de un ședințoman. Păsărică albă în cioc, tovarăș. Cine este pentru ca păsărica să fie subțirică la mijloc? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Nu. Deci, în unanimitate, păsărica este subțirică la mijloc. Înainte de a trage cu pușca, vă rugăm să semnați contractele PSI. Păsărica albă în cioc, spusă de un bețiv. Păsărica albă în doc. Subțirica la mijloc. Zace-o dușcă de noi foșii, păsărică haină roșii. Păsărică albă în cioc spusă de un golan. Păsărică albă în muie. Tragi cu pușcă, nu percutează. Păsărică, hai că-i baptă. Și e spusă de cineva la grădiniță. Păsărică albă în cioc, subțirică la trebuie să vă mai zic ceva. Am să vă spun un meci de fotbal cu
Cercător mai bătrân, de prin prima generație. Deci soare, ne auzi? Da, aici soare plouă bugălata. Bună ziua, dragi telespectatori, vă spune Nicolae Soaieră de pe stadionul 23 august din capitală. Vremea este excelentă pentru fotbal, plouă de două săptămâni. Terenul se află într-o stare excepțională, jumătate de metru sub apă. Iată șalupele celor două echipe se întâlnesc la mijlocul terenului, se fac schimburi de flori ghivece cu flori pumni gură și panioane. Italienii atacă cu vântul în față, noi cu Rennic, Rennic la balon, pasează la Cămătaru, Cămătaru la balon, șutează și bară, dragi telespectatori! Mingea lovește bara de direcția salvării din spatele porții. Publicul scandează, nu vă supărați pe noi că suntem mai buni ca voi. Am intrat deja în momentul 80 al partidei, moment în care publicul aclamă frenetic intrarea arbitrului în teren. Șocul se reia printr-o lovitură de colț, o execută Belotedic, înalt la careu, pițurcă zarea la capul lui Majaru, dar nu-l atinge și cade faultat. Cred că e Neagul de la Rapid. Se dictează lovitură de la 11 metri, execută Hagi. Hagi se îndreaptă spre balon, șutează și gol, dragi telespectatori. Însă arbitru nu este de acord, dovadă clară că s-a marcat cu smocul de iarbă lângă care fusese așezată mingea. Păcat, un mare gol în gazonul stadionului. Tabela de marcaj rămâne în continuare neschimbată din anul 1952. Iată, organizatorii s-au străduit să servească publicul cu diverse produse, temei îmbrăcate național, servind publicul cu el sămânță neamului, el cuță, el cuță, Returi Italia. Bună seara, mei mici spectatori, parla Ritrom Angelo Fiare, corespondentul la Rai 1. Îl va prezenta o mecea de fotbal per Coppa d'Italia. Antele giocatori, Talpa, Lava, Ciotelli, Cracanelli e Spaghetti. E un arbitro come caricatura di porco fluido. Arbitro fuoratura di tutta la flamanatura. Talpa, Lava, Lava, la Ciotelli, intervini Cracanelli, una perica smegherosa, Spaghetti casuta, impraciato tutto la treno, sciute. Ai, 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 ai. Deci, până termină jurul de făcut totalul, adunări, scăderi, vă mai zic ceva. Da. Niște scrisori de dragoste, tot așa spuse de mai multe personaje. Scrisoare de dragoste spuse de un militar în termen. Fă! Îți raportez că te-am băgat în cazarma inimii mele. Că abia aștept să mă las la vatră, să-mi dai rația reglamentară de pupături cu sporul de vechimii, că abia aștept să-ți îmbrățișez mecanismul de dare a focului și să-ți percutez un serul la gura țării. A tău cu tătă muniția, Vasile Fruntaș! Spusă de un profesor de matematică, spune. Silvico logaritmul inimii mele. De când privirile noastre s-au intersectat și dreapta ta a atins tangent stânga mea, eu am încercat o mișcare de coordonare, gur la gură, gur la nasul, la gură, gur la urechi, iar tu mi-ai articulat o perpendiculare pe calotul obrajului drept, extrăgându-mă rădăcina incisivului stâng care mă chinuia de mult. Ah, Silvico, ce corp geometric ai! Cu două picioare ca două axe rectangulare. O, ipotenuza vieții mele vine să te cuprinde între captete. Poezie spusă de un șofer. Silvico, volanul inimii mele. De când m-ai picat în raza farurilor, nu mai sunt sigur pe direcție. Ador caroseria ta valabilă. Cu părul tău ca uleiul 315 care scurge în valuri pe capotă până la seama de eșapament. Mi-a claxonat o vecină că te-a văzut remorcată de unul cu cifra octanică mai ridicată. Păi bine, mamă, eu cu reparația capitală și altul cu rodajul. Tu crezi că te iau de nouă dacă îți dai kilometrajul înapoi? Mâine o să vin la ei tăi, să le cer caroseria, să parcăm în față la Consiliul Popular, să obținem același număr de circulație. Îți jur pe crucea mea cardanică, atât cu toate bujiile, Vasile Frână. Și în sfârșit a unui popă. Vai, ție păcătoasă, care le umbli cu scurte, de ce se văd toate cele de taină. Nu ne mai duce pre noi în ispite, că apartamentul tău e în blocul de vis-a-vis de biserică. Așa că mai trage jaluzelele când faci baie, că nu poți să-l dau jos pe paracliser din clopotniță. Ai băgat cu bune iadului în
Dacă astfel îți trage clapetele, iar țărcovnicul a băgat mâna în cutia mile să-ți facă o drăjdie. Până și credincioșii nu mai vin să mă vadă precum slujesc. Ce să te vadă pe tine precum te apreci când bați mătării? Până și eu, pe când citeam despre facerea lumii cu ochii la aia, la asta, la născătoare, am sărit trei foi deodată de-am ajuns la argalul noi și mi-a ieșit cam așa. După ce l-a făcut pe Adam, Domnul Dumnezeu nostru a făcut-o și pe Eva. Apoi a smulit-o pe din afară și pe dinăuntru și i-a dat drumul pe ape. Tânecat și de rușine m-am încuiat în altar și am băut tot vinul de împărtășanie. Dau nevestele acatise peste acatise să te vadă cu steag la poartă. Până și moș Grigore, om trecut de 83 de ani și-a adus aminte și-a ciupit-o pe lumânăreasă de cele lumești. E drept că moda cere să ți se vadă toată fizionomia, dar la tine, fata moșului, se vede toată anatomia.